Deci da, este adevărat. Astăzi jucăm Stumble Guys și venim cu noi vești bune din partea celor de la Stumble Guys, adică eu zic că e o veste bună, spuneți-mi și voi acolo în comentarii, deci da, este adevărat. O să apară o nouă hartă, Super Bowl Scramble, este o hartă asemănătoare cu Canyon Climb, dar nu cred că s-ar putea Canyon Climb chiar să iasă, deci nu cred că e clickbait acest titlu pe care l-am pus, adică că Canyon Climb o să fie scoasă, deci chiar cred că s-ar putea să fie scoasă, deoarece este fix aceeași hartă cu Super Bowl Scramble, Canyon Climb, și cred că o să fie scoasă, sincer. Spuneți-mi voi în comentarii dacă vreți să fie scoasă sau nu, dar este aceeași hartă, numai că e modificată oarecum în așa fel, pentru că este parteneriatul, au un parteneriat cei de la Stumble Guys cu cei de la Super Bowl și chestii de genul, nu știu prea multe, dar spuneți-mi voi în comentarii dacă știți voi mai multe detalii. Și hai să vedem cam cum arată, uitați pe ecran, v-am pus aici, deci eu zic că este identică, chiar este identică, după cum puteți vedea aici, astea roșii de se învârt cu astea galbene din stânga, din partea stângă sunt la fel, astea puse la fel, dar vă întrebați de bilele astea, că nu vedeți bilele pe aici, astea de cad, e bine, sunt niște de-astea, niște mici de fotbal american, ceva de genul de rugby, de habar n-am sincer. Cam așa sunt și la final, când te califici, este o poartă de aia de fotbal american, știți cum e, dacă știți sau nu, puteți să căutați, da, uitați, NFL, de fapt, cu cei de la NFL sau NFL, bă, nu știu prea multe despre asta, chiar, de fapt, nu știu cum se zice, sincer, dar nu vreau să spun prostii și așa, dar după cum puteți vedea, cam asta este treaba cu această hartă, deci cam așa arată harta aceasta, după cum puteți vedea voi aici. Este fix aceeași, dar spuneți-mi dacă e mai tare, dacă vă place mai mult, sincer, dacă e mai mișto asta sau dacă Canyon Climb rămâne harta pe bune. Hai să intrăm și noi pe Canyon Climb să vedem cam care e faza cu această hartă. Intrăm aici, vedem și noi Canyon Climb, uitați aici, perfect. De ce nu merge? A, gata, ok. Intrăm și noi și hai să vedem ce este pe aici. Intrăm și noi aici cu boții, că altfel trebuie să aștept să mă bagi într-un mic și așa. Și nu prea am de să mă joc din prima, dar hai să vedem acum. Deci intrăm în primul match de Canyon Climb și să vedem cam care este faza cu harta. Deci cam așa este harta, bine, cu toți o știți, dar cam așa o să arate și harta cealaltă. Harta o să apară undeva, nu știu, cred că pe 3 februarie, parcă am zis și la început de episod oricum, parcă pe 3 februarie am înțeles. Este și ciocanul ăsta la fel, numai că este diferit. O să fac un episod, dacă vreți data viitoare, să fac un episod în care vă arăt cam cum arată fiecare hartă, adică în timp real, să le vedeți stânga-dreapta, într-o parte a ecranului pe jumătate să vedeți Super Bowl și pe cealaltă jumătate să vedeți asta. Dar băi, eu sunt curios dacă există chestia asta aici, dacă există chestia asta aici să sare așa, bănuiesc că și aici există, sincer, dar hai să vedem, ok, mamă, stai că... Nu, gata, m-am calificat, perfect. Deci da, cam așa o să fie. În episodul următor, dacă vreți să mai facem treaba asta, o să intru chiar să văd, fiindcă am văzut niște chestii așa interesante și chiar o să vreau să încerc să văd cum arată. În partea stângă vă arăt și în partea dreaptă, în partea stângă o să fie nouă hartă și în partea dreaptă o să fie Canyon Climb. Dar hai să mai intrăm într-un mic să vedem cam care e faza. De fapt, stai să-i dăm și noi la free spin-uri, că avem niște free spin-uri pe aici. Hai să vedem unde sunt pe aici, hai să vedem, poate ne pică și nouă legendară. Dați și voi un like dacă vă mai plac episoadele astea, adică dacă vă plac și dacă vreți să facem diferențele dintre, să vedeți cam care este treaba, dacă este vreo diferență sau nu la hărțile astea. O să vă arăt special să vedeți cum trebuie key convert, așa, 32 de astea, hai mă să ne pici și nouă ceva bun. Like, subscribe, hai, share. Hai cu ceva bun, te rog. Mamă, nu vreau mă să ne dea. Mamă, uite bă, du-te puțin mai încolo, te rog eu puțin. Ok, deci, v-am zis în episodul trecut să-mi spuneți ce să deschid și așa, dar vreau să fac ceva mai interesant. Dar mie că o să fiu 120 sau ceva. Nu o să le deschid pe astea acum, o să vreau să aștept să apară, că o să apară și o roată specială cu chestiile alea și am văzut că e și cu emote-uri și cu skin-uri, că sunt și skin-uri în afară, că au parteneriat cu cei de acolo de la Super Bowl sau ceva de genul și o să fie și skin-uri de fotbal american și așa și o să fie și emote-uri într-o roată și, dar nu știu, cred că o să fie cam 220 și eu n-am gemărat 95, dar totuși aștept, sincer chiar aștept, nu, cred că o să dispară fix atunci astea. Dar nicio problemă, eu aștept dacă e mai puțin
Adică cât am eu, o să am, e perfect, dacă nu ai, nu știu, vedem cum facem, sincer, chiar, nu știu, hai, o să vedem noi atunci, dar hai să mai vedem cam care este faza. Deci, v-am zis, dacă mai vreți să fac un episod de genul în care vă prezint în partea stângă Super Bowl, în partea dreaptă Canon Climb, în timp real, ca să vedeți exact dacă este vreo diferență sau nu la această hartă, de fapt la aceste hărți, dar probabil că nu e, sincer, chiar sunt curios, v-am zis acolo dacă putem să sărim pe chestia aia așa în stânga, cum am făcut eu jump-ul ăla pe care le știți toți și așa. Chiar sunt curios cum e în partea aia și așa, dar aștept cu nerăbdare noua hartă. Spuneți-mi dacă și voi așteptați, scrieți acolo în comentarii, dar nu știu, o să fie mai bine așa sau oare se scoate Canon Climb sau nu? Nu știu. Spuneți-mi și voi părerea voastră în comentarii. Cu voi a fost Rafael, like, subscribe, pa, pa.